Salutare și bine v-am regăsit. Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Da. După cum știți, stați că e primul meu episod, de ce mă bâlbâiesc. Am făcut și noi 3 serii, am făcut 12 abonați, dar asta vreau să o joc la 12 abonați. Deci pe asta o să jucăm astăzi. Da. Dacă nu știți, vă rog să vă abonați, să fac și eu 50 de abonați ca să fac primul meu live, dacă vreți să fac un live și asta îl ținem de o oră și jumătate. Deci, stați o țără că se încarcă mult mai greu că fac episod. Da, dacă vă întrebați, am lucrat doar să fac un steak și ceva de lemne, că mi-era lene atunci să fac. Când, da, am făcut și 10 abonați. Acest episod cred că o să dureze de 3 minute. Da. Hai să-i dăm. Intră bă de atât. Uite, după cum vedeți, avem și un număr. Hai să luăm pe aici. Nu. Uitați. Bă, what? Bă, what? Cum am așa ceva? Dacă s-au sunete ciudate pe fundal, nu este vina mea. Vreau să văd ce am aici. Mamă, e fișă și în fortune. Ei, nu știu ce e asta. Hai să-i dăm. Aoleu, stai să mănânc apelul ăsta. De ce am zis apel? Stai să ne culcăm și după aia verificăm ce sunt. Dacă sunt două. Nu știu dacă sunt două. Dar stai să ne culcăm. Da, bă. Dă-te, villagerul. Da. Da. Dacă vă întrebați unde asta în fie casa, cred că ați ghicit deja. Aici am făcut și unele episoade. Hai să vedem ce sunt în fiarării. Yes. Forță. Da, să mă și mai dau finale. Hai să vedem. 3 diamante. Bă, what? Cum, bă, 3 diamante? Cum? Lăsați-mă că nu știu cum. Bă, n-am băgat, sigur, alte prostii. Am dat direct și nu știu cum. Dacă vă întrebați, eu când găsesc saturi, eu nu prea mă fac așa foarte bucuros. Mă fac când găsesc diamante în chesturile de la fiarării. Stai să-i dăm acișa. Uite. Bine, o să facem 9 coal, 9. Hai să vedem. Bine! Hai să mergem să facem, dar întâi să adunăm și noi mâncărica. Poți. Asta este primul meu episod. Scuzați-mă. Asta vreau să dureze mult mai mult. Acest episod. O să aude palme, că fratele meu face palme. Nu știu ce face acolo. Eu nu pot să intru pe șobolanul, că acum fac episod. Sper să nu mai îmi dai că fac episod. Că fac cel mai mare episod din lume. Încerc să-l fac de 10 minute. Dă-te, mă. Deci, bucatul. Uitați. Nu! Am crezut că fac și-o bine. Dar n-am făcut. Am mort. Și la 3 ani să distrugem un lemn. Dacă vă întrebați, am 24 de prieteni cu care pot să mă joc. Dar la ora asta nu pot. Că facem primul meu episod. Ai, stați că nu mai luăm. De ce mi se pune? În episodul, partea a doua din acest videoclip, o să facem
mina. În episoadele, când o să mai facem serii de hardcore, o să facem direct. Aoleu, mai trebuie să dau o dată? S-a murit tu. Eu trebuie să-mi fac... Băi, cu 2 blocuri. Mă, ciorul. Ia, și 2 blocuri aveam aici. Dar ce țără că nu vreau să cad. Da, uitați. Punem direct. Ai, de ce nu mi s-o pun? A, nu! Mă bat hamsterii, că nici aici n-am făcut corect. Trebuia aici, că mai am un bloc acolo. Uite, o să luăm și stick-ul ăsta. Da. Doamne ferească-mă! Nu pot să fac și eu ceva aici. Bă, eu nici n-am crafting. Mă plâng degeaba că nici n-am crafting. Pune măci. Facem una bucată ăsta. Una shield. Câte bă shield-ule? Ne facem un stick. Aici. Facem topor de iron. Ne aranjăm, că mie îmi place să fiu aranjat. De asta să consum și o pickaxe-ul ăsta. Ai, nu sparge sus! Mama, așa asta. Cine știe cum vine ceva pe mine. Da. Nu mai știu ce vreau să zic. Deci, da, să luăm crafting-ul. Bă, craft. Ce prost ăsta. Uitați. Dacă vă întrebați, eu nu știu cum să o pornesc, să fac. Trebuie să fac lopățica. Normal că de gold. Ura de gold. Uite să lopățica. Doi, bă. Doi, bă, doi. Trupesc coarnelii. Dacă vă întrebați acest episod, cred că o să fac, nu știu. Dar acest episod, cred că îl fac... Ai, mi s-a distrus aia lopățica. Stați că facem aceștia. O facem bedroll sau la mine. Lopățică. Știu că asta merge mai greu, dar e mai bună. Să ne iau mai bine. Uite. Dacă o să murim, o să facem o serie de la capăt și încercăm să o facem ca asta. Da. Dacă nu vă place, să-mi spuneți că înlocuiesc podeaua. E câte comentarii, nu verificăm. Da. E bine. Dar eu îmi place multe lucruri despre episoade, primul meu episod și o să-l fac foarte lung. Nu-mi place să fac lucrurile lungi. Da, dar 30 nu o să ne ajungă de dosă. Da.
Trebuie să-i dăm în mare viteză. Dar ni s-a distrus. Nu. Bine. Încercăm să facem. Păi nu facem asta acolo, asta vină mina. Nu ne ajung la ce și Da. Scuzați-mă că a fost, o ținut pe pauză. Mai enervat, frate meu. Una, două. Ne ducem la spart. Dacă putem. Așa o să lăsăm. Bă, așa să sără. Hai să decupăm și noi. Ăla de-aia cum se numea o căsuță. Uite-o pe asta, că asta nu mi-a plăcut cu niciodată. Și am nevoie de multe lemne. O să plantăm și alea după ce luăm lemnul. Da. Asta facem, cred că de 20 de minute. Nu știu, dar da. Sper să am și eu câteva abonări. Este primul meu ăsta, după cum nu v-am spus sau v-am spus, nu știu. Este un steak, avem nevoie. Da. Dacă nu vă place, puteți să... O să vă arăt skin-urile mele. Da. După ce terminăm căsuța, bineînțeles. Bă, pune-te. Da. Da. În episodul viitor, dar mai ține câteva minute, asta facem acoperișul tot. Dar acum vreau să mă ocup de casă. Da. Pe acolo este o mină. Stați că nu mai știu dacă era o mină și nu mai era. Uitați cum de repede sparge. Asta avem nevoie. Stați că trebuie să ne culcăm aici. Bă, am uitat să-mi pun patul. Hai, ne ducem repede să ne punem patul. Hai, bă, că mor. Tu ce faci, bă, aici, că dacă te omor? Nu. Aici. Nu mă lasă că sunt zombie. Dacă mă întrebă... Fă-te, bă, dimineață. Acum ne culcăm. Da. Haideți, acum ne ocupăm de căsuță. Da, mă duc. Scazi-mă de aici. Aia mă scuipă. Mai mă scuipă. Vreau să-mi facă scuțe. Încerc în episodul viitor să mă facă full iron. Mă străduiesc. Facem încălică. Asta tot ce aici pâinică. Facem și noi 33 de pâinici. Revin. Eu nu știu dacă am pus. Dar ne facem acum 2 chesturi. 1, 2. Punem așa. 1, 2. Trebuie mâncarea. Nu îmi face pâinicele, nu fiți gârciți. O să luăm acestea. Și poate în episodul viitor o să facem și scările. Da. Bun.